vă propun ca primul exercițiu dimineața să fie cel care pune în mișcare sistemul limfatic. Și haideți să vedem cum facem acest exercițiu. Tot corpul nostru se mișcă ca o pompă. Inspirăm profund și expirăm profund. Mișcările mâinilor și ale picioarelor care se tântesc puternic în pământ imită o pompă. Ne punem în mișcare tot sistemul limfatic. Este important ca aceste sărituri să facem până la limita aceea care fiecare poate să o ducă din punct de vedere fizic. Și aici ar fi important să faceți un minim 50 de bucăți, dar unii dintre voi s-ar putea să poate să facă 150, chiar 200. Ar fi ideal ca pulsul să treacă de 120. În acele momente, plămânii încep să absorbă mult mai mult aer și să funcționeze la capacitate. Asta însemnând că fiecare celulă primește oxigen. Haideți încă o dată să ne uităm la mișcări și cum v-am propus, între 50 și 200 de exerciții de genul acesta, funcție de fiecare cum poate să o ducă. Te comporți ca o pompă.